Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod din Skywars. Eu sunt Mari și o să fac un nou episod, cum știți, din Skywars. Eu o să joc team cu unii dintre ei de pe acolo. Dacă vă place episodul ăsta, dați like, să abonați-vă.
Bă, noi bine, mașină ruat. Nu mai începe mâine. La Nino a venit să mă ajute și pe mine. Pe Skyr Solo, pe Skyr Steam. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Am luat chestul. Puf. Am și pe la de jos. Am luat pe la de jos. Bun, niciodată nu dă bă lemn. Păgameș. Trebuie mereu să sparg. Pun 12 un arc. Și o sabie de foc. Am
3 de piatră. Fac băț. Fac o sabie de asta. Sabie de piatră. Și o 4 buștini. Am mai de fundiță. Acolo la carne. Bag asta. Bag ouăle astea. Ciudat să fie anual de pe de dimensiune. Și curcubei. Papa, să fie cam ciudat. Să fie cam ciudat. Anormal, suntem pe aici. Alte mențiune, să fie cam ciudat. Da, am așa. Să fie cam ciudat. Nu știu ceva. Mă casc. Porcobei, chiar și animale. Mă duc pe asta. Fac porcobei, chiar și animale. Na, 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 na. Să fie cam ciudat, să fie. Suntem pe aici. În dimensiune, să fie cam mare. Pa! Și ăsta a fost primul episod din nou episod din Sky. Să dați like dacă vă place.